persoane le place să lege pentru că au ocazia de a pune corpul în diverse poziții artistice și de a-i testa limitele. De asemenea, foarte multe persoane vor să se lase legate pentru că vor să vadă care sunt limitele corpului lor. Dar e important să avem atenție atunci, să fim mai foarte atenți atunci când legăm la articulațiile din corp. Multe dintre aceste articulații au niște limite, direcții și zone în care ele nu pot merge, dar și direcții în care se pot mișca natural. Spre exemplu, articulația umărului tinde să fie cea mai versatilă, este o articulație pivot și mâna se poate mișca fără nicio problemă în toate direcțiile. Dar și aceasta, în clipa în care este trasă în poziții nenaturale, poate să pună foarte multă tensiune aici. Deci trebuie să avem grijă să nu tragem mai mult decât poate suporta corpul. Sunt multe alte articulații care nu permit decât o singură direcție, cum este, de exemplu, articulația genunchiului. Merge doar așa și e foarte important să nu punem presiune sau să nu încercăm să o forțăm într-o altă direcție. De obicei vom simți în clipa în care am atins capătul unei articulații pentru că e un pic de pushback, da? Tragi de ea până în punctul maxim și apoi simți că ea încearcă să se tragă înapoi în poziția inițială și e foarte important să ascultăm de chestia asta.